fiecare dintre ei ales în viață și o fac prezentarea voturilor. Bănea Nicoliță a ales Piatra de Viteză, Piatra de Studie Vapor, Petre Marin, care a impresionat de-a lungul carierei sale prin precizia paselor și prin tratament de unul dintre titularii din potestările echipei noastre, ales Piatra totalmente în laser. Iar Sorin Viona, care este capitanul echipei noastre, își dă încredere tuturor colegilor întotdeauna, ales Piatra Tiempo Legend. Toate acestea fac. Am ales aplicația menstrual pe site, la ce o soluționare. Cel mai ușoară este exportată. Sper ca aceste chestii menstrual pe site. În primul rând, ați venit la acest eveniment. Eu am ales acest eveniment pentru că am mai că nu are baterie, nu are nimic de mult. Nu are nimic de tare, mare 4 minute și și plecăm acasă. Ca să-l faci pe genă. Ce? Să-l faci pe genă, pune pauză. Decizia platelor contează și am spus mai devreme. Bună ziua! Eu am ales acest piață mai Tiempo Legend pentru că o piață foarte confortabilă, confecționată din piele de cangur, o piață care îți dă încredere și poziția pe care îți de fundaș și mecată de locuitoare. Trebuie să ai confort din atât al echipamentului cât și al spațiului. Acum o să rugăm pe cei trei să ridice puțin, să ia fiecare viața pe care a ales-o, pentru fotografie. Foto mai în spate. Facem să vedeți și întuneric, vezi? O fi lumina dată altfel sau care Se vede bine din pe calculatoră, spune-o. Dar de ce se vede? Uite aici se vede lumina și când aia cu poate să vede întunericul. Legat de știfte, Nu avem lumina apărată bine. Urmează pe bune. Aia a fost să reușit. Oprește-o la microfon, du-te în pula. Da, beată, ăla. Nu. Îmi doresc să-l cât mai mult, dar dacă să fie inclusiv în care. Și, cum am spus, David acest context este foarte bine. Cu confortul necesar pentru a avea evoluții cât mai bune posibil. Eu vă pot spune că au fost rosprinși ce erau în aceea. Nu a apărut încă Nike și Adidas. Și am fost foarte mulțumit și pentru acest lucru. Erau cam 13 ani. 13 ani. Pe care am avut Mai dăm un pic niște. la exhibiția mai importantă, care este lor. Dacă ai nevoie... Este primele pereche de prima pereche de viețe. Dacă pot spune soluții profesionale de sport, le-am avut destul de târziu, pentru că așa erau lucrurile. Am stat pe tot felul de vieți, însă pe măsură ce a trecut timpul, au ieșit mai modele de vieți, a apărut Nike, care au fost foarte mulțumit de-a lungul timpului.
sper să și am convingerea că voi fi mulțumit.